the barge sinking operation has been postponed by 1 day. The reason behind this decision is the safety of the divers involved in this operation. Following the destruction of that Pâjoaia rock formation, the Danube's flow has changed, creating currents that are too strong to carry out a safe control sinking. În urma analizei pe care am realizat-o în această ședință operativă, s-a luat decizia ca operațiunea de scufundare a celor 4 barge să continue începând de mâine dimineață, în condiții de siguranță, în așa fel încât să nu ne prindă seara cu această activitate. Este posibil să fie o suplimentare a bugetului alocat, având în vedere că identificăm noi soluții de интервенции. Ранее военные Румынии взорвали скальное образование на Дунае для увеличения притока воды к Черноводской АЭС. На текущем этапе речь идет о затоплении 4 груженных барж. Задача – поднять уровень воды в обмелевшей на фоне жары реке. Vestea bună este că în toată perioada până la începutul săptămânii viitoare vorbim despre o stabilizare a debitelor de 1400 de metri cub pe secundă. Prognoza indică faptul că am câștigat 2-3 zile în plus pentru menținerea debitelor minime în vederea funcționării centralei de la Cernavodă. Ранее власти закрыли один из 2 реакторов на АЭС, так как низкий уровень воды в Дунае из-за засухи не позволял должным образом охлаждать оборудование. Под угрозой оказался и 2-й реактор.